Salutare toată lumea, numele meu este Sebi și astăzi vom prezenta un videoclip cu Minecraft. Am încercat să fac un videoclip și nu mi-am dat seama că videoclipul nu era pornit. Am cam vorbit degeaba. Și am filmat cam de vreo, cum să vă zic, nu știu câte minute. Am filmat totuși mai mult și am vorbit cam degeaba. Am vorbit singur, de fapt. Vorbeam. Eu credeam că filmez, dar nu filmam. Și nu mi-am dat seama că nu filmam, dar după aceea, când m-am uitat să văd câte minute am filmat, am văzut că nu mi-a arătat și am fost dezamăgit. Și am rămas în mine aici. Vreau să găsesc foarte... Uite, aici era lavă. Dar am oprit-o de la sursa care curgea. Uite-mă, unde? Ce ghinion am azi. Era să mă omoare un creeper, era să-mi bubuie casa, era să stric fabrica de iron. Dar chiar să vă arăt și fabrica mea de iron. N-am făcut-o eu am făcut-o de fapt, dar nu e invenția mea proprie. Am luat-o de pe YouTube. Unde-i casa? Aici, așa, da. Și aici, așa. Tot aud pe Ianji. Da. Și da, aici nu stă bine chestia. Așa. Și asta e fabrica de iron. Aici se spawnează golemii. Nu s-a mai spawmat. Uitați, încă un golem mi se pare că nu s-a spawmat. Nu contează, uitați aici. Asta. Acolo ca villagerii spawnează golemii și golemii sunt împinși de apă în această lavă și cad aici, iau foc. Și în aceste dropere, droperele de aici, din ăla se duce în ăsta și din ăla în ăsta, după aia vine în cupăr și la fel și la asta. Tot așa, se duce în cupăr. Acolo am câteva furnale. Costă degeaba. Iată. Așa. Aici am două chesturi de uitați, mi s-a spawmat un golem. Uitați cum moare. Uitați, ați văzut ironul cum a fost atras de chestiile alea și aici erau 5 bucăți de iron și acum sunt 8 și o floare. Din cauza la ei sunt buni și ne dă floarea aia ca și cum să dea un semn că sunt buni. Acolo e apa și nu mai stau să cobor pe scară, săr direct de acolo, săr acolo și nu mi-au deloc de nu știu dacă zic bine, mă corectați dumneavoastră. Trebuie să facem o sapă. Unde sunt? Trebuie să le facem ferba aceea mai mare. Dar unde s-au aud zombie? Eu nu pot la casă.
știu, gata. Sub casă am un fel de mină abandonată. De fapt, e... Apune, sară. E... O mină care era mică și am astupat-o eu ca să... Când am făcut fabrica de iron. Și cu chestiile astea aici e lumina care pătrunde la aia, la villageri să formeze golem. Numărim ferme. Ce face ăla? Eu. Ce se vedea pe acolo? Nu înțeleg de ce, dar... Pe câte cuburi se udă, eu știu că pe 4 sau pe 5 cuburi se udă pământul. Am 30 de... Da, am zis bine slaburi, că acestea sunt măsiduri și nu aveau cum să se numească slaburi. Da, am zis bine, am avut dreptate. Nu știam ce zic. Nu știam ce zic. Acum nu mă încoace. Când ți-a dat mă voie să plece? Nu mai avem. Nu să vin eu porcule coșe. Vrei să te omor? Zi. Da, mă, porcule. Ți-am zis să stai porcule, dar tu n-ai vrut. Nu s-au cam mărit vacile. E, dar de ce dai, bă? Sărăcuțele vaci. Și fugeți-vă în cur. Faceți copilași. Că noi nu mai avem. Avem suport. Vom lua pământul ăsta de aici. Arată frumos. Și să mai arăt niște siguri. Stați o clipă. Da, și am revenit, deoarece nu știam, lătrau câini afară și nu știam de ce. Deci, ne mai uităm pe geam pe aici să vedem ce mai e. Mai sunt mobi, că vreau să merg la vânătoare. Hai, nu mai să-mi lasă. Ne culcăm. Ce bun, mă? Ce... Aveam, că nu aveam. Așa... Aia o vom lăsa și ne vom face altă grădină. Vedeți să nu știu. Și ne vom face altă grădină. Nu mai lăsăm aici, că aici am departe și nu vrem să facem asta. Aici m-au hotărât, aici voi face grădina. Și vacile alea nu mai lăsăm la ora.
o să dă groapa cu apă, de apă. Desigur, apa nu o să ajungă până acolo și vom lua noi. Vom face o sursă infinită de apă acolo. Să nu mai stăm așa. Vom face o sursă infinită de apă. Punem un cub aici. Luăm apa din gara asta și punem încă unul aici și s-a acordat sursa infinită de apă. Aici. Da, vă faceți... Nu. Adunat toate păsările și le vom planta. Da, și am oprit videoclipul, am pus pe pauză, că să dau toate chestiile astea de acolo, că n-ajungea apa și la... Așa, deja am făcut chiar bun. Și vom opri aici episodul. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Bye bye!